Deci avem aici un ecran tactil rezistiv și avem tastatura virtuală. Vedeți, apăs un semn pentru un cifru. Să emit tastatura. Poți să apăși cu creionul, da. Vezi? Aici ori facem coduri, alte... Și degetul. Deci e vorba de un shield de 2,4 inch, aproape 6 cm, ecran tactil rezistiv.